Salutare, salutare! Astăzi vă vom pregăti o salată de sezon cu un grad de dificultate scăzut în privința preparării. Salata este una foarte slabă din punct de vedere caloric, ea însumând la 100 de grame până în 80 de calorii. Nu mai bună pentru cei care sunt la dietă sau care vor să aibă parte de un antrenor digestiv restrâns energetic. De altfel, vă avertizăm că salata este conținută și pe bază de usturoi. Asta poate suscita de obicei probleme atunci când avem o întâlnire importantă după aceea. Atenție la dovlecei gătiți prin fierbere, deoarece le este distrusă o parte din vitamine, din flavonoide și alte principii active complexe. Rămâne însă fosforul, magneziul, potasiul, fibrele alimentare, fiind recomandat în dieta cardiacilor, a hipertensivilor, precum și a celor care au probleme de greutate. Ca să ne facem o idee despre bogăția lor în vitamine și oligoelemente, ajunge să spunem doar că 300 de grame de dovlecei asigură aproape dublul necesar zilnic de vitamina A și de vitamina B9, necesarul zilnic de fosfor și de potasiu și jumătate din necesarul zilnic de magneziu. Sosul de chili crește capacitatea organismului de a arde caloriile cu până la 5-10 la aproximativ 2 ore după asimilare. Acest lucru se datorează faptului că ele sunt conținute în capsaicină, care accelerează funcția metabolismului. Cât despre usturoi, principalul motiv pentru care ar trebui să-l mâncăm este că reduce riscul apariției bolilor de inimă. Studiile au demonstrat că o dietă bogată în usturoi scade tensiunea arterială, subțiază sângele, scade nivelul colesterolului rău și îl crește pe cel al colesterolului bun. Usturoiul omoară bacteriile. El poate distruge unele bacterii care sunt rezistente la medicamente. Unde nu mai punem că ferește organismul de infecții. Oamenii de știință susțin că are proprietăți de antibiotic. Unele studii arată că dacă mâncați usturoi de câteva ori pe săptămână, reduceți riscul apariției cancerului de colon. Am să vă enumăr câteva din ingrediente. Dovlecei verzi, nu? Usturoi, reducție de oțet, balsamic, lămâie, sos chili, pătrunjel, sare și piper. Ok, iată la o nouă rețetă, la o nouă ediție, rubrică Masa Maker Cuisine. Spune-le, Mimi, am enumerat eu mai devreme ce urmează să pregătim astăzi, dar aș vrea să-mi spui tu de unde provine această rețetă, este construită de tine, creație proprie sau este dintr-o bucătărie tradițională? În primul rând, bună și bine v-am regăsit! Da? Astăzi voi prepara o salată de dovlecei. De fapt, ce vreau să vă conving? Să nu mâncăm dovlecei numai în ghiveci, numai gătiți, fierți și mai știu eu cum. Vreau să mâncăm dovlecei proaspeți astăzi. Asta este un zucchini, nu? Sau? Exact, este un zucchini, are coaja verde, este un zucchini. Dar putem folosi la fel de bine și dovlecelul nostru normal. Deci, e aceeași chestie. Exact. Și o să vedeți ce salată rapidă și interesantă vă voi prepara astăzi. Păi, hai să vedem. Haideți să ne apucăm de treabă. Nu, Ștefan, zic. Ești aici, ești cu mine, da? Da, bună, Mimi, salut, Alex. Salutare, Bună! Așa, Society is with us. Sunt entuziasmat de ce se întâmplă. De data asta, spre deosebire de ediția precedentă, vedem mai puține alimente și pare că o să fie o rețetă așa mai fresh, cum se poate denumi. Așa? Chiar așa se și spune, nu? Asta nu poate decât să ne încânte. De spus că acest produs, nu? Acest aliment are foarte, foarte puține calorii. Chiar cred că nici nu sunt asimilabile. Da, conține foarte multă apă și sub acțiunea enzimelor intestinale procesul de degradare este foarte rapid, respectiv digestia și de absorție la fel. Am putea spune că în 30 de minute maxim are loc și absorția nutrienților la nivelul intestinului subțire, spre deosebire de carne, da, pentru care am avut la ediția precedentă. Eu mă întreb acum, scuze-mă de pentru mă întreb ce se mănâncă de fapt. Nu, aici nu folosim, da, aici avem semințele. Dar nu e comestibil sau? E comestibil, dar eu nu vreau să folosesc semințele astea, da, într-o salată. Folosesc doar partea tare, da? Noi când îl gătim cu tot. Da. Da, într-o salată fresh nu vreau să folosesc semințele. Mama îl prăjește. Deci mama mea îl prăjește, îl pune cu ulei, mai pune 2 litri de ulei, de un de lemn, nu știu ce face acolo. Asta ce este? Aici avem oțet balsamic. Așa. Da? Uite cât de gros e, vezi? Exact, este o reducție de oțet balsamic. Reducție. Exact. Știți, familiar? Ideea este că e mai gros. Dar nu mă depășește. Nu înțeleg cum să trage.
Cred că de fapt îmbinarea celor două, nu? Sau... Vom folosi și un cățel sau Da, căței de usturoi, sau de toate de usturoi. Conține și proteină, știați? Usturoiul? Da, Și proteină, și glucide, și vitamină C, foarte în cantități foarte mari. Bine, acum nu știu să mâncăm 4-5 căței de usturoi, că în ideea să avem proteină seara. Da, chiar nu. Și are și un rol termogenic, nu? Arde, știu. Da. De fapt, tot ce iute, tot ce acționează ca un burning, cum zicem noi, nu? La produsele de... Ca un burner. Sau burner. Vom folosi și lămâie, da? Da. Lămâia pe lângă... Spectatorii să vadă, da? Deci lămâie, mărunțit, ai spus mai devreme că nu a existat un tocător, nu? Tu e mai recomandat să folosim tocător la usturoi? Nu, e foarte bine să-l tocăm. Mai bine decât tu l-ai mărunțit și asta. Și uleiul de măsline, să nu uităm. Da, uleiul de măsline. Calitățile nutritive ale uleiului de măsline, da. Omega 3, omega 6, știm foarte bine. Mononesaturat. Da. Punem și puțin chili, da? Nu mult. Foarte puțin. Asta arde. Cum este deosebire de data trecută? Am văzut că ai pus mai multă sare. E nevoie de data asta, nu? Da, avem nevoie de sare. Folosim acest balsamic. Scuze-mă, spuneam la început că salata asta are până la 100 de calorii. Dar o să tratez un pic pe ce se întâmplă aici. Dacă ulei de măsline s-a folosit, cred că depășim ușor 100 de calorii. E adevărat, dar uleiul de măsline este benefic. E vorba de grăsimea care... Dar densitatea calorică a salatei nu mai este de 100 de calorii. Trebuie să spunem și asta. Adică să fim sinceri cu cei care nu cred. Din punct de vedere al numărului de calorii, da. S-a depășit. Eu am crezut că, da, uleiul de va fi doar așa, pe margine, știi? Ok. De ce? Uleiul de măsline nu e sănătos? Este. Mi se pare foarte sănătos. Orice aliment este sănătos până la urmă, dar e cantitatea contează. Ce facem acum? Pregătim salata, da? Tot așa frumos, aranjat, are totul pe de acolo, de la masă. Nu știu, dacă mă apuc să pun dovlecei acolo, nu o să iasă așa și mă chinui. Tu îi cui din prima, nu reușești. Ai făcut de multe ori rețeta asta, e clar. Nu știu dacă chiar ai făcut-o de 2 ori. De 2 ori, e de mici. Bun. Cu ce seamănă sosul ăsta? Un sos de... Ciocolată, da. Da. Și chiar are gust de ciocolată? Nu are gust de ciocolată. Le zic că arată foarte bine. Adică vrei să spui că nu o să pui în niciunui proces termic dovlecei sau cum se numesc ei, mereu zucchini. Deci avem câțiva muguri de pin, da? Tot așa, vorbim de oleaginoase, da, grăsime. Vreți și puțin pătrunjel să punem? Oh, da, pătrunjelul, multă vitamina C. Mare grijă seara cu pătrunjelul. Multă vitamina C înseamnă și energie dată de către organism și nu ne lasă să dormim, da? Am mai auzit așa ceva, că se practică, se pune foarte mult pătrunjel. Chiar așa crezi că are mult? Suficient, o cantitate imensă pătrunjel. Numai vitamina C. Da. Da? Cred că nu știam. Danger Zone. Deci cam așa... Asta e un fresh foarte interesant. Se poate folosi ca și garnitură. Ca și garnitură, da? Ca și garnitură,
Dar exact, pur și simplu. Da, eu ador salata asta. Deci e avem nepomenită. avem Trebuie să încercați Poate neapărat. înlocui o masă. și proteine, avem și vitamine și minerale, da? Avem Tot ce ne trebuie, da? Exact. Foarte interesant. Cred că pe fugă se poate face pentru cei care serviciu impune sau pentru cei care timpul stă. Da, dar trebuie că te-a luat mai puțin de 5 minute. Exact de ce avem nevoie în timpurile noastre, da? Asta e, tot e pe fugă și Exact. trăim în lumea asta viteze. Trebuie să ne alimentăm în viteză. Asta e. Eu Și dacă ne mai gândim și la sănătatea noastră, e perfect, e ceea ce ne trebuie. Exact acolo, da. Cred că în primul rând la sănătate. Da, Cred că spre asta mergem aici în final. Ok, bun. După cum vedeți, asta a fost preparatul nostru de astăzi. Vă invităm să încercați și voi. Vă așteptăm și la următoarea ediție, nu, Mimi? Cu mare drag. Master Maker Mimi Cuisine, îmi place mie să zic. Și rămâne să fiți cu ochii pe noi și să vă prezentăm așa cât mai multe lucruri și cât mai multe ingrediente din arta asta, că e o artă până la urmă, arta culinară, nu? Prin definiție, da. Da. Ok, bun. Eu vă urez poftă bună, la revedere și dacă vreți să spui ceva final. Cum să spun că de-abia aștept ediția viitoare, pentru că deja mă apuc să fac rețetele lui Mimi, da? Și trebuie să recunosc că cea de data trecută a funcționat destul de bine. Acum trebuie să vedem ce se întâmplă în următoarea perioadă. Ok, bine. Aștept cu mare drag să ne reîntâlnim. La revedere! La revedere!